să continue. Și Menasel venit la recuperare, la urmărire, a reușit să șuteze pe sub Dolha. Să revedem faza. Centrarea lui Voican, sare la cap Delgado, Buzie diabată mingea, cade clar pe mâna lui Delgado. Jocul lăsat să continue și Menasel îl învinge pe Dolha. I-ați văzut după introducerea mingii în poartă pe fundașii dinamobiști protestând la adresa centralului Alexandru Tudor. 2-1 pentru Cluj, doar 4 minute a durat rezultatul de egalitate. Și bucuria lui Menasel Nasel. Tocmai spuneam că au marcat Niculescu și Dănciulescu. Iată că vine și un intrus în acest grup de marcatori la acestei partide. Nicolae Badea cu o mină extrem de îngrijorată.